Dacă dai mine, dai în fabrici în uzine. Ce ți-am zis eu, Ionele? Las că nu știe de glumă. Bă, lasă-l pe Nelu. Ia-l pe Aurel. Piciule. Piciule, lasă-l, te rog eu pe ăsta pe Nelu, mă, că-i beat. Ia-l pe Aurel să mor tu. Breazule, ia-l pe direct. Ia-l, zăpăcește-l. V-am zis când vine Breazul că-i Bă, stai că am stricat mână. Dispică-te, cum s-a dispicat mama. Uite aici, așa, stai să vezi. Mama s-a dispicat. Man, Andy, pune man știu ceva acolo să mor tu și dacă nu pui și mie acolo un 30-40 să mor. Auzi, Andy, man, să mor dacă n-am avut mereu cheltuială zilele astea să mor. Am muncit pe TikTok, am dat aici și de-aia nu stau dacă lumea nu mă susține. Că ai văzut, pe TikTok faci. Nu stai să te rogi, nu stai să te nimica. E altfel. E lumea mult mai, na. Dar tu ești puterea aia, man. Mănâncă, mă. Ai păi tu acolo cinste, man, că ăștia sunt foarte zgârciți, man, vor totul gratis. Că ai văzut când mi-ai dat paca a doua zi, am luat să mor, ieri la fel, cumpărat ouă, le-am făcut mâncare, le-am făcut de toate. Fără să mai fac live-uri, de atâtea ori, uite și acum mai sunt ouă, ia uite. Dacă nu le-o fi mâncat, ia uite. Dar le-am mâncat. A, uite-le aici. Ia uite, fiertură, vezi? Cheltuială. Țigări, băutură. A, nu mai am. Și ce nu vă fac asta pentru voi? Lasă-mă că pleci. Lasă că doarme aici, Cași mă. pe tine, iar de tine. Dormă aici, ce are. Dă-mă mâna că merg de ușoară. Cine? Și că la Breazu să-i pună ăsta pe gâtlul ăsta, ca să se vadă pe lumea elaltă cum arată. Ia, fă-i o poză. Zi la televizor. Să prezinte știrile, mă, să prezinte știrile. Andreea Esca. Da. Andreea Esca. Trebuie să bagi jumper să bagă la țară. Nu poate să te dice el. Andreea Esca, Hasmocar. Lasă-l, piciule, lasă-l să mai stea, mă, liniștit, nu te băga. Lasă-l, mă. Lasă-l, mă, lasă-l. Bă, da, stau acolo. Lasă-l, că se enervează, lasă. Lasă-l pe el singur, piciule. Mai stai, Nelu, mai Hai stai. că-mi bag pula în ea de televiziune. De televiziune. Piciule, lasă-l pe el. Ăla mai enervează, ălaltă mai supăr. Faci figură la mine în casă. Domnișoara Andreea Esca, să vă dăm niște bani în seara asta pentru emisiunea Pro TV. Bate-l peste nas, bate-l peste nas. Ia fura bani. Cade ecranul pe Să dumneavoastră. nu-i dărâme aia, mă. că are- Ține-te, mă, de el. Și că dă zoom pe el. Îți sparge ăsta pe Păi care ține, ține, Bă, ajută-l pe Nelu, mă, ia să se ridice ea. Andreea Esca, mâncați Lasă-l singur, piciule. și tomorrow. El nu știe să iasă pe spate. A, că s-a dus pe pulă, o să și ăsta. Nu pare. Lasă, Breaz. Bă, acasă, bă. Las fierbi. Și că du-l pe lună. Domnișoara Esca a rămas cu că... A, mă, prișcariule, să mor. L-a pus pe Aici până Vii breazul pe care mi-ai tora. Păi lasă miștourile. Domnișoara- Tu stai liniștit aici până îți revii și după aia plecăm. Da, mă, las că... Ia, Breazule. Și că să-i dai cu asta peste cap. Zis pișoarele. Și că-i dai să se audă, cică. Prișcariu a spus să mor, Prișcariu a zis. Ce ai făcut tu acum tu? Prișcariu să mor, el a schis. A zis și că să-i dai cu pâșlarul peste față. Stai că dă, ține-l Breazule, că vrea să dea cu el în cap. Hai că vă fiți la microfon, stați să întoarcem microfonul. Și că să bea apă din cizmă. Stai că s-a enervat. Stai că dă... S-a făcut o mireasă, gata. Stai, mă. Stai că s-a enervat. Ana. Și ce-ți dau în cap? Opa, s-a enervat Breazul. Ți-am zis stai acolo, Ce faci așa, tu nu așa cap? Dar nu eu, mă, el a fost Prișcariu a zis. M-a făcut șacal. Șacal?
Aruncă pe el, aruncă pe Fără el. număr. Aruncă-i pe el. 4 milioane. Că el tu știi ce face, ți-i fură. 5 milioane. Hai că-i 6 fur. milioane s-a dat. Stai că-i fură. S-a ascultat 8 milioane. 10 milioane pentru Corcodan, fără număr. Lasă acolo că te ia dracu. Stai că ciupește 1 milion. Uite că cheamă. Piciule, stinge becul repede ca să vedem. Piciule, dă becul la o parte. Păi pentru Corcodela, fără număr, vine breazul de la muncă, 2 milioane. Dar ține, dă-te dracu. Piciule, dar ascunde-mă becul ăla, mă, să face bezdă, să vezi cum fură. Păi vină din- Păi da, dacă să fure Corcodan, stingem becul, de să vedem ce întâmplă. Bă, piciule, să mor tu, dă-mă becul cu amă. S-a dat Să vedem dacă fură, mă. Stinge-mă becul, 6 mă. milioane, Stai să vezi că îi ciupește 1 milion. 8 milioane, Stai să vezi, stai să vezi. 10 milioane. Piciule, dacă stingi becul, iese scandal, piciule. Că știu câți bani am. 12, 14. Uite ce stinge becul. Stinge, mă, puțin becul, mă, piciule. Bă, dar deloc nu ești bun, piciule, să mor dacă ești bun.